peste 42 de milioane de lei pentru finanțarea partidului, bani parveniți de la un grup criminal organizat. Printre protestatari este și această femeie din satul Baurci, din raionul Ceadăr-Lunga, Găgăuzia. Скажите, пожалуйста, вы получили надбавку к пенсии через карточки? Да, я получил. Сколько вы получили? 2000, сколько обещали? Да. 10 тысяч рублей. А моя Сандус что обещала? Ничего. Вот она только обещала и ничего не помогает. А тут помогли, что-то хоть и дали. А на что вы потратили деньги? На еду. У нас нету, дрова купила немножко. Больше а мы много не получаем. Transferuri de ruble rusești sunt efectuate și către reprezentanții organizațiilor teritoriale primare ale unor partide politice, parte a blocului politic Victorie, prin intermediul aplicației băncii Pромсвязьбанк, informează Inspectoratul Național de Investigații, aflat în subordinea Inspectoratului General al Poliției, care, împreună cu procurorii anticorupție, au pornit un dosar penal privind finanțarea ilegală a partidelor politice, a concurenților electorali și spălare de bani de către o organizație criminală condusă de Ilan Șor.